Bine ați venit la partea a doua din cele mai creepy întâmplări cu vecini psihopați. Data trecută, fraților, am reacționat la două povești 100% reale și vă spun sincer că n-aș fi vrut să fiu în locul acelor oameni, să am genul ăla de vecini, efectiv să-mi fie frică să dorm noaptea, însă fraților, și că această poveste, mai exact povestea cu numărul 3, este mult mai horror decât celelalte, așa că hai să vedem care-i treaba. Sincer, nu știu cum poate să fie mai horror decât celelalte, pentru că mie și aia mi s-a părut, și alea două mi s-au părut foarte, foarte horror, însă hai să vedem care-i treaba. Este o poveste trimisă de băiatul James Michaels. Ok, deci este un bărbat. Hai să vedem de ce a ajuns el în videoclipul ăsta. I live in a pretty basic suburban town on Long Island, New York. Ok, deci băiatul ăsta locuiește într-un oraș în suburbiile New Yorkului, undeva, pe Long Island, New York. Ok, stă în chirie cu gagică sa Sara. We have a decent-sized backyard and our house is on a very quiet street. Și că, totul este pe o stradă foarte, foarte liniștită. Bă, doi tineri care își fac viața, fraților. Vreți să vă spun adevărul? Doi tineri care își fac viața. Water drainage basin, as the county calls it, which is just a bunch of trees surrounding a sump. On the other side is our neighbor Kyle, who lives with his wife. Bun, și că pe cealaltă parte este un vecin pe care îl cheamă Kyle și care stă și el cu nevastă sa. Ok, deci că ea sunt bătrâni, au vreo 60 de ani. And directly across the street is a little patch of woods that's in front of another water drainage basin. Bun, și după mai e ceva pădure, mai chestii de astea. Privacy out front, our house is perfect. But then there's the backyard. Kyle's house is blocked off by some bushes that the landlord planted years ago. So besides the house directly behind us over the fence, there's no other houses that could see into the yard. Ok, bun, și că ei mai au și o casă în spatele curții. Am văzut, băi, și fete, că asta e foarte comună la americani, adică nu știu, băi, și fete, dacă vă dați seama, însă, bă, casele la americani sunt efectiv fără curte. Adică, uite, ăștia au aici, uite, casa asta, asta e o casă scumpă, vă dați seama, de bogați, de nu știu ce, dar ei n-au curte în față, n-au garduri, bro. Pur și simplu n-au garduri. However, that one house looking into our backyard was all that it's taken to genuinely make Sarah and I uncomfortable. Bun, deci ideea e că era doar o casă care putea să le vadă în curtea din spate, pentru că casa lui vecinii a bătrâni a fost, într-un fel, nu știu, blocată, le-a fost blocată viziunea, pentru că omul care deține casa asta în care stau în chirie a plantat niște tufișuri pe acolo ca să nu vadă. Însă ci că el și gagică să erau foarte îngrijorați în legătură cu această casă care se uita la ei. As I'm writing this, currently the fall. So we've been doing fall cleanup the past few weeks in the front and backyard. Bun, deci că el scrie chestia asta în toamnă și până acum au făcut asta, frate, au făcut curățenie de toamnă. Anytime we were out there were these two people standing at the upstairs window of the house behind us. Mă, și că erau doi oameni în casa aia. It was a middle-aged man and woman. Erau doi oameni, o femeie și un bărbat, care erau la fereastră și se uitau la ei când făceau curățenie în curte. Ok. I'd look up to that window. They'd keep looking and watching me. Și că, mamă, și când se uitau la ei, nici măcar nu se dădeau așa în spate, efectiv se holbau și ei în continuare. Bro, poftim. It got really uncomfortable. Bro, poftim. Pretend not to notice it, but holy shit. Stomach doing this for so long. The leaves kept falling day by day, and the fall cleaning would need to continue. Sarah wouldn't want to be in the yard anymore because she was getting so creeped out. Mamă, deci că gagica sa Sara era foarte, foarte panicată de oamenii ăștia care se uitau la ăsta, Doamne ferește, Iisuse Hristoase. Se uitau efectiv, se holbau la ei. Gen, efectiv era de ciudat, făceai curățenie, adică nu e ca și cum se uite la ceva, dar totuși e ciudat, bro. So one foggy day while raking, I looked up at the window and once again, the two were standing. În altă zi iară eu văzut pe acolo. I decided to wave at them, see if they'd wave back. Le-au făcut cu mâna. After a few seconds of smiling and waving, they didn't move. No reaction. Aia n-au avut nicio reacție. Bă, frate, cum ar fi să fie morți, să fie împăiați? I could feel their stares and I could see their eyeballs looking at me. Și că le vedea cum, vedea că îl văd, adică se uitau la ei, la el. From the window and tried to continue raking. But after sneaking a peek back at the window a couple minutes later and seeing them still there. Bă, erau tot acolo, bă, frate, ăsta făcea chestii în curte, lua frunzele, făcea treabă de curte, bă, și toți se holbau la el, man. Bă, ce-i în regulă cu oamenii ăștia, frate, o să-mi spune și mie cineva. Felt too awkward and weird being out there. I went inside. Sarah said we should go over and introduce ourselves. At first, I was hesitant of that,
But I was persuaded to walk around the block with her to that house and ring the bell. Oh my god, a luat-o pe gagică sa i-a propus să meargă să vorbească cu ei. Haide mă, hai să vedem. I expected one of those people at the window to answer the door, but instead, the door cracked open, just enough to see half of a person's head. It didn't look like either of those people who were always at the window. Ok, băi și fete au bătut la ușă și gen a deschis cineva ușa așa puțin și se vedea fața unei persoane. Însă și că persoana aia n-arăta ca persoanele care se holbau. It was also super dark in the house. Era foarte întuneric în casă. To the point that it looked incredibly ominous and uncanny staring. Arăta foarte creepy situația. This guy looked a lot younger, like in his 20s. Și că băiatul ăsta arăta undeva pe la 20 de ani, erau middle age, 40. Sarah and I tried to be friendly and introduce ourselves. Și că s-au introdus la băiatul The guy ăsta. seemed very closed off though and not interested in speaking. Și că băiatul ăsta părea foarte ciudat. He had a very what do you need type of attitude about him. Și că și avea o atitudine de aia, ce vrei I mă? asked if Ce? he lives with anyone else here like his parents. He said no. Mamă, l-a întrebat dacă mai locuiește cu cineva, a zis nu. Bro, what? De ce ai zis nu? E clar că locuiește, adică oamenii ăștia știu. I mentioned the man and woman who were always at the window upstairs. Și că și a zis, băi, cum nu? Că vezi că e cineva sus, la etaj, care se uită la mine. And the guy on the other side of the door said he doesn't know who I'm talking about. Și că și el zice, nu știu despre ce vorbești. Bă, băieți, v-am zis că ăsta o să fie mai creepy ca toate. Sarah and I felt really unsettled. Ăștia s-au simțit foarte ciudat, man, adică, bro, ce-i în regulă cu tine? But we just left. But weirdly, as we walked down the walkway back to the sidewalk, I noticed the guy behind the door was still peering half of his face through the cracked open door. Mamă, deci, fiți atenți, băi și fete, asta era la fel de ciudat că ei, adică ăștia au zis ok, au plecat și deja când erau la vreo câțiva metri de casă, deja au plecat, ăla tot se uita la ei. Bă, ce-i în regulă, bă, asta e o familie de nebuni. I'm sure he watched us walk away until we were out of sight. That interaction was weirder and creepier than we were expecting. Băi, foarte creepy și foarte weird ce se întâmplă. When we got back home, I went upstairs to our room. The upstairs of our house is only our master bedroom and the bathroom. It has 2 windows. One of the windows looks over to that house over the fence, and I looked out the window to see those 2 people looking out the window again. Băi, frații mei, Doamne iartă-mă, deci după s-au dus în casă, da? S-au dus la etaj este doar dormitorul și vă dați seama, băi și fete, când s-au dus la etaj unde este doar dormitorul, s-au uitat iară pe geam, au văzut casa aia, iar erau acolo. And even at this distance, I felt like they were staring right at me. I shut the blinds and went down to tell Sarah. A dat ăsta, plant some arborvitae. habar am, băi și fete, am acum un lapsus. Block their window from view. The only problem is it's already the fall and it's too late to plant any kinds of trees. Asta voia să planteze copaci ca să nu plângem cum a făcut ăla pe cealaltă parte. We have to make it through winter. After a few days of not looking outside the bedroom window or going into the backyard, one night we heard a strange knocking sound from downstairs. I told Sarah to wait in bed while I went downstairs. Mamă, fiți atenți, băi și fete, deci că au trecut câteva zile în care ei nu prea s-au dus în curte, adică nu prea au avut o interacțiune cu oamenii care se holbau și într-o noapte, peste câteva zile, au auzit cum cineva a bătut la ușă. Ăsta s-a dus jos. Got louder, and I quickly discovered it wasn't the sound of knocking on one of the doors, but rather on the glass of one of the backyard windows. Oh my god, bătea cineva la... deci nu bătea la ușă, bătea la geamul din spate. Bă, cumva oamenii aia? The blinds of it were of course shut because we didn't want those creepy people looking into our living room at night. Mamă, deși că avea... Cum se numesc astea, băi și fete? Doamne, ce lapsus. Perdelele, așa, perdelele trase, pentru că nu voiau să-și uite ciudația la ei, ia. I approached it, and yes, it was 100% a fist knocking on the glass. Era un pumn care dădea. I considered saying who's there, but I froze and I was Și că efectiv era prea frică să zică ceva. scared. Instead, I flicked on the backyard light, and then the knocking stopped. I didn't even want to look out the window or door. Mamă, deci fiți, ăsta era foarte panicat, băi și fete, a aprins lumina din spate, din curte, dar n-a tras perdelele, era prea frică. I kept the light on, and then went back upstairs to my room, where I told Sarah about the creepy knocking. I-a zis lui Sara ce s-a I întâmplat. chased whoever it was away. I exaggerated in fear of sounding like a coward. I also didn't want her to worry. Ok, bun, de a zis că era cineva acolo, Giulugagică s-a zis că l-a gonit pe ăla, lui nici măcar n-a tras draperia, că era prea frică. We both imagined it to have been something to do with that house, though.
nothing has happened since. De atunci nu s-a mai întâmplat nimica, bro. Mamă, băi și Update fete. throughout the winter. Update. It's been 2 weeks. Hopa, acum e un update deci asta a fost cum îi spune, în toamnă. Acum e un update din iarnă. Au fost 2 I haven't săptămâni. seen those people at the window ever since. But last night, we heard yelling and screaming from that house. Oh my god, deși că de 2 săptămâni nu i-au mai văzut pe oamenii aia, fraților, dar au auzit cum cineva țipa. Had to open our window, and it became clear there were muffled yells coming from that house. The fact that we heard it through 2 sets of closed windows just goes to show how loud the yelling was. Mamă, ci că auzeau efectiv prin ferestre, nu aveau ferestre deschise. Bă, frate, ok că aia era o familie de psihopați, ăla era fisul și acum i-a omorât pe ea. And out of nowhere, it just stopped and went quiet. We almost called the police, but ultimately didn't. Ci că n-au sunat la poliție, voiau să sune. Again, if anything else happens. Ci că o să mai dea un update dacă se mai întâmplă ceva. Mamă, băi și fete, ce părere aveți de asta, bro? Really getting creeped out here now. Mamă, ăștia sunt speriați rău de tot, bă, locul lor și eu aș fi, pe bune vorbesc. Și mai avem o poveste, băi și fete, care nu este neapărat în legătură cu vecinii, dar o să vedeți tot ceva de genul, fiți atenți. E vorba despre ceva mai creepy. I live in a small, peaceful town. I don't live in a place where you have to worry about walking alone at night. I share a one-story house with my sister. Ok, deși că persoana asta, fraților, trăiește ci că într-un cartier liniștit. Frățiorul, dacă trăi într-un cartier liniștit, nu cred că erai în videoclipul ăsta, ci că genul ăla de cartier în care nu ți-e frică să mergi noaptea. Bă, ai ajuns la videoclipuri cu cele mai creepy povești. E sigur? Ci că stă într-o casă cu sora sa, dar sora sa nu prea e pe acasă. There's about 100 to 200 feet between each house on my block, and then there's some woods across the street. I have a daily routine. I get home from work, make dinner, shower, relax a little, then go for a run, come back and have a light snack, then go to bed. Ok, deci că asta e o rutină, băi și fete, ci că se trezește de dimineață, merge la muncă, când vine, mănâncă, face un duș, după se duce, aleargă puțin, face și niște pași normal, după ia mănâncă ceva snack și după iară se bagă la somn. I was going for my nightly run, and when I came back to my house, there was a random white van parked across the street. Ok, uitați-vă, băi și fete. Deci, ideea e că băiatul ăsta a stat... îmi pare foarte rău că am făcut sunete cu pixul, nu o să mai facă păreu, cred că v-o deranjat, îmi pare foarte, foarte rău. Băiatul ăsta s-a dus la o cursă, de-asta, a alergat el, cum alergă el în fiecare seară, și când s-a întors a văzut această dubă albă. Și că era ceva foarte ciudat pentru că nu prea vezi mașini în orașul lor, unde în cartierul ăla lor, numai mașinile oamenilor, era foarte ciudat. Era o persoană care stătea acolo. Mamă, tot în acea noapte a auzit sunete ciudate venind de afară. Și că, oh my god, și că a deschis fereastra și a zis hello și s-a oprit sunetul. Hopa, e cineva acolo. My first guess was the neighbor doing something in his yard. I went back to whatever I was doing and that was the night. Uite, băiatul ăsta, uite, băi și fete, ăsta s-a comportat cum se comportă proștia într-un film horror. Deci ăsta a auzit sunete, a ieșit afară, a zis hello și sunetele s-au oprit. Și s-a gândit că e vreun vecin de-a lui, dar dacă era un vecin de-a lui, nu-i zicea, bă, vezi că din greșeală noaptea m-am apucat eu să fac chestii prin curte. E clar că era cineva. Bun, următoarea zi era vineri. After work, I did proceed with my regular schedule. I went on my nightly run a little earlier tonight since it was Friday and I had plans with some friends. I got back from my run, imagining the van to be there again, but it wasn't this time. Ok, bun, și că s-a ieșit cu niște prieteni, a făcut iar niște alergare, s-a întors, nu mai era dubița acolo. Went out with my friends to a comedy club. S-a dus iară cu tovarășul lui la un comedy club. I let myself into the house and locked the door. It was a long night and I was feeling tired, so I hurried up with the getting ready for bed process. After turning off the bedside light in my room and laying down, that's when things were finally silent enough for me to pick up on some weird thumping and rustling sounds. I felt like they were coming from inside of the walls. It's only a 2-bedroom house, it's not big.
Ok, băi și fete, ci că băiatul ăsta a venit foarte obosit, s-a băgat în pan nu știu ce și după a auzit niște sunete care parcă veneau din pereți. I put my ear up to one of the walls and indeed heard something going on in there. Bă, auzit ceva în pereți. I knocked on the wall and the noises stopped. A bătut în ăsta și s-a oprit sunetul. Bă, poftim? Bă, cum adică în pereți? Și zici, fete, că în America poți să intri în pereți, că au casele făcute... Nu mai This zic. was a cause for concern, as I assumed it was a rodent or a wild raccoon. I went Și că credea că e ceva animal. out to the living room, and passing by the windows, I looked outside and saw that white van parked outside again. Oh my god. Oh my god, băi și fete, dar fiți atenți, el voia să investigheze situația și când a ajuns noaptea, când a ajuns în sufragerie, s-a dus în sufragerie, a văzut iar asta parcată. My front door and stepped out to the front stoop to look at the van. I didn't see anyone sitting in it this time. Mamă, ci că a ieșit afară, s-a uitat la dobă, nu era nimeni, pentru că era la tine în casă. In a row of this now, something was going on. I walked barefoot to the side of my house to look for possible holes in the walls for animals to crawl through. Bun, după a ieșit afară, s-a uitat pe lângă casă, că poate se gândea că e vreo gaură în care e cineva. The outside crawl space door. It was cracked open. It was snapped off. Ia vedeți, băi și fete, avea crawl space. Crawl space-ul, v-am mai explicat, băi și fete, în alt videoclip ce e, un fel de loc sub casă. I hadn't paid attention to this door in weeks. I pulled it open a little more, and without a phone or flashlight in my hands, all I could do was lean inside and squint my eyes in the pitch black Mamă, s-a uitat aici, băi și fete. darkness of the crawl space. I heard the faintest little sounds of pebbles scraping against the concrete floor. At first, my naive mind was thinking it was an animal, till the sounds turned more aggressive and more closely resembled human footsteps marching to the crawl space Oh my god, inițial credea că e un animal, însă după a simțit pași de om. Era cineva acolo. door. And then, just barely, I could see a person crouch walking towards me. Oh my god, a văzut o persoană acolo. Mamă, băi și fete, pe ce a făcut? I slammed the door and twisted the knob. But Oh my god, a închis ușa. Mamă, l-a blocat pe ăla acolo și suna la poliție, bravo. lock, it wouldn't do anything. Ah, ok, n-a făcut absolut nimica pentru că n-avea o încuietoare. I ran back inside my house and called the police. While on the phone, I instantly attributed the crawl space door to the scraping sounds I heard the night before. The next time I went to the window while on the phone, the van in the street was gone. Ok, băi, s-a băgat în casă, a sunat la poliție și a plecat duba. Police came and I showed them the crawl A space. venit poliția, le-a explicat, dar I had to degeaba. use flashlights as the crawl space doesn't have any lights installed. We found something disturbing. A găsit ceva nașpa. Corner. There were cut marks in the roof of the crawl space, as if the intruder was trying to saw his way into the house. Mamă, efectiv, erau de-astea, fraților, rupturi. Asta încerca să intre în casă. The only info I could give them was the white van parked in front of the house. Ce că le-a spus doar de dubița albă. We don't have cameras. N-au did I see what camere. he or she even looked like. They never came back though. Da. I'd imagine because I caught on to what was probably supposed to be a silent operation. Doamne, băieți și fete, bro, bă, voi vă dați seama, mă, ce nebunie. Scrieți la comentarii care poveste vi s-a părut mai horror.